Sunt 10. Sunt 10? Ce am numărat când i-ai luat? L-ai luat și pe ăsta, am vorbit. Continuă! Andrei, cu ce picior? Cu ce picior, bă, băiatule? Era David singur, te-ai uitat? Băi, Vlade, ce faci, mă? Davide? Hai, Sasha! Băi! Bă, băiatule! Hai, mă, ce faci? Făi un, Ericos! Ericos, făi un! Departe zborul, folosim portarul! De ce te oprești, Andrei? Pas, mă, două atingeri, bă, băiatule! Bă, Eduarde, dă-și în gură! Aproape, continuă, David! Bravo! Hai, Căline, cere mingea! Hai, Davide, mai sus un pic! Robert, e a doua la rând! Hai să încercăm să o mutăm, nu aveai presiune, nu aveai nimic! Singurul lucru pe care puteai să faci, puteai să faci o de-aia de forță noi, atât. Paniță, ia mingea, bate! La poartă! Vezi, nu degajare! Andrei, stai mă în spatele lui, bă, băiatule! Vlade, stai mă mai sus, bă, un pic, că nu-i nimeni, bă, băiatule, tu nu vezi? E, pasă la portar asta! Luca, strânge un picuț în interior. Hai, David, acum înapoi! Strânge, Vlade, lasă-l pe ăla!
Hai bă băiatule, că iar mergi. Alergă bă lecinasule, că alergi pentru tine, nu pentru mine. Andrei, te atacă cineva? Băi, uite-te la mine! Te atacă cineva? Și de ce nu urci mă cu ea? Urcă bă cu ea! Pleacă! Fault aici, Mateo. Păi băi, Eduarde, acum când a plecat, nu i-ai dat-o, i-ai dat-o la picior. Mai devreme când a stat, nu i-ai dat-o! Hai, Paniță, stai lângă el, Paniță! Bravo, noi avem. Cum sunt? Nu avem. Al tău a dat afară. Al meu? Al meu a dat în el. Aici? Invers! Ați în rece? A intervenit în joc, era la... Te da doctorul. Hai că era tot în teren. Dar nu conta, te dați îngrijiri medicale. Bate roșu, lovitură liberă indirectă. Roman a trebuit și galben. Dă mie galben. Nu, jucător. Hai, Andrei, Mie cere vrei, mingea, lasă-l Andrei! pe jucător. Căline! Haide, cere mingea! David iar ești cu spatele la joc și au jucat. Deschide, Vlad! Vlade! Păi, bă, băiatule! Dar era păcat să eu mai dai odată, nu crezi, nu? Cu poarta goală. Eduard, Eduard, stai mă în față! Mi-e o apă, mi-e sete. La 3 meciuri. Nu, la două câte două. La 3. Când te schimbați să intre. Și după meciul 5 schimb bluza asta, mi-au bluza galbenă. Oh, păi nu mai avem timp. Atunci adus și bluza galbenă. Uite, mi-am băgat apă în congelator de acasă. Să fie cât mai Trece rece. până la Ploiești, la ajută. Nu, s-o beau acum, aproape, mi-e sete. Că avem 10 bucăți azi. Hai, Sasha, cere mingea, Sasha! De-abia suntem la meciul 3. Nici nu vreau să mai fac calculul. Mai avem 14 reprize. Fără asta. Nu crezi că ele Sandokan să ne bage o grămadă? Vreau să prind meciul, dar nu prind. La seara. Mai spart, mai spart. Hai, aici și eu la o oră. Papa, aici cu asta, bravo. Și n-ai Ținu-te-ne, ținu-te-ne, ținu-te-ne! N-are nimic panic. Nu nimic panic. Am stat un minut acum și unul putere. Îți convenea așa? Normal că convenea, am stat o oră. Ia uite, uite la ei, aveți mai poate alerge? Și ieri, așa că pe urmă iară. În 2013, copiii lui. Și-au jucat tot cu 2013. Da, știu. Domnul Cristi, mai mâncat, mai spart pe cuvânt. Dar cum s-a făcut tragerea asta la sus? Nu puteai să mă pui și pe mine cu una mai slabă al doilea meci? Uite, nu știu cu cine, nu știu cu cine. Faul, faul! Quadra, hai, Eduarde. Bine că nu v-ați oprit. Ce, mă? Păi ce să... Păi este adevărul, mă, ce vrei? Repede, repede. Hai, Paniță, hai, Paniță! Bravo, bă!
Împinse puțin, dar... Am gândit echipa asta de Partile intră în teren că tu o lovești bine. Pusese așa, dar... E bine să lași locul, nu trebuie să mă fac. Albastru. Albastru. Vedeți? Așa. Joacă, joacă albastru, joacă! Deschide-i, Andrei! Hai mă, dă-l lui Ghica! Bă, Eduarde, stai bă, atacam, bă, băiatule! Hai, mai să mă vezi. Fă foarte vinci bala. Conducem noi 4-0. 5 sau cât e? Bravo, Andrei, bravo. Bă, Eduarde, ofere bolul ăla. Lasă să joace în față. Ia și alergă. Ia-o tu, câștig-o! David! Cum vreți voi, vorbiți între voi. Edi, lasă-l pe ăla, strânge în centru aici! Uite la asta cu 29! După fața asta. În 12. Da, stânga, da. Hai, Darius, că ai intrat și te-ai oprit după. Hai, piciule! Bravo! Am dat un șul la poartă și aveam un corner, nu? Băi, Vlade, vină bă aici, nu lăsa pe ăsta 1 contra 1! Ai spațiu! I-a dat obiectivul în contraatac. Zonă liberă! Stai pe loc! Stai pe loc! Hai repede, aproape, da, aproape, continuu, continuu! Ai spațiu, ai spațiu! Hai, David! Hai, David! Bine, la dreptul. Hai, David, hai, dă, mută-te paniță! Ajungi acasă, știi viață și mâine și unul ofend. Da? Ai auzit, mă? Promova cu Axel la Liga 3. Era editelor. Da, am fost și eu acum de ani. A, da, atunci știam. Dar pierdut barajul, cred că nu s-au n-a luat barajul. Da. Hai, David! Pleacă, Eduard!
Roșu, bate, roșu. Dar de ce nu jucat tu? Domnul! Patrick! Schimbare! Nu știu că au jucat la fel, dar uite. Cu cine a jucat? Pe cel drept. Și vezi că, cum îi zice? Uite, o să vezi că o să joace cu grupele astea, nu o să se miște. Uite diferența de fizic. Cine? Păi eu ce zic? Văd că la mine sunt și treci. Aur. Banii. Hai Sasha, vino afară, Sasha! Dă-i-o! Sabia, scoate sabia de întec. Dani, scoate sabia de întec. Uite la mine ce zic. Ericos? Mai întâi prevenție și după face asta dacă e cazul. Deci am dat drumul târziu. Stai, doar mută-te invers, nu la portar! Haide, acum! Eduarde, nu trebuie să te duci la portar, mă, trebuie să te muti în partea asta, că la omul ăla deja venise Edi. Haide, ieși, ieși. Băi, da! Bă, băiatule! Joacă-mă în față! În ziua lui să-i cumpără megafon din ăla, că doare gâtul. Ăla ți-au de Cred ziua. și eu, când e 4-0 nu vorbește nimeni. Când e ziua ta să comand unul pe temă? ziua mea. A fost? La anul atunci. Până atunci îți reglezi vocea. Abia ce mă obișnuiesc. Vrei să ții pe profet? Nu. Cred că ăsta competiția mea să ajunge. Hai, piciule! Noa, a degajat portarul, ce făceai acolo? Și da degajat, nu ți-a dat-o, ce faci? Și hai Patrick, înapoi Patrick. Hai Paniță, hai de lângă el. Andrei, Mica, a ieșit Paniță de aici, din zona asta. Omul tău unde era? N-am auzit. Și tu ce? Unde erai? De ce mă așa greu, mă, doar să te muți? Unde te-ai dus, la ce frizeriță? Că îmi A? place că mă tot să mă Păi la ce te uiți? La Iași. La ea, la mâncare. Am făcut o cărare pe stânga, dar nu mai fac treaba. Ori pe dreapta, ori pe spate.
De alin spate și pe spate și pe față. E dădut el cu fixativ, dar nu mai spune. Dacă ți se strică să-ți aduc de mâine fixativ la 34 să fie frezat. Am acasă. Joacă! Abiciule! Recuperăm dacă primul pas e direct la adversar. O, Edward! Se parte David. Dacă vă uitați la mine din partea asta. Uitați din partea asta. Păi am zis să fac pe linie. Dar e făcut miercuri m-am pus, miercuri, da. Dar am vrut eu să o fac. Mă crește și pe mă dau pe spate. Mai dau cele 30. Paniță! Andrei! Deschide, Andrei, la margine, Andrei, deschide! Patrick, vină, bă, mai sus! Nu te băga în seamă. Bala! Stai lângă Sasha, uite! Gan. Noa! Deschide-i, bă, băiatule! Uite pe Vlad. Băi, Vlade! De ce-mi bați, bă, băiatule, tu? Băi, Vlad! De ce bați, bă, tu? Hai, Edi! Bravo, Andrei, dar pune stângul, Andrei! Dă-l, piticule! Urcă-mă cu ea! Și se simte și ea. Stai, Patrick, stai, Patrick! Hai, Patrick, hai, Patrick! Mai uite, Andrei, la cine, pe cine ții, Andrei? Băi, Andrei! Ce faci, bă, băiatule? Deci că jucăm 2010 cu 2014. Asta 5. Bine ți-ai dat seama, Pascalul, de ăsta e bravo. Și bună comunicare. Tricoul meu? Mi-a luat din geantă? Mi-a luat ceva din geantă? Căline, ți-e rău? Ai lovit? 50 de euro. Ia de la kilo de 50 de euro, că mai euro plătești. Piro a pus prost, bă, de Sfântă Mărie. Nu vine nimeni. Avea acumulat un pic și da, normal. Și eu l-am schimbat început când nu știu. Și când a pus, că nu mai zice cât timp.
Îl iau pe naia acolo, pe jos. Îl bag titular. Cel mai slab arbitru în viață. Nu e slab, dar e nebun. Ia, dar tu ce-i pe tine? Ai mâncat sărățele? Ce-ai mâncat? Chiar nu știu ce acolo. Îi dă du-te la pasăreți. Paniță, pe cine ții, bă? Căline, pe cine ții? Păi nu așa să ține, mă, băiatule Marca, stai lângă el! Ia-l în brațe! Apa aia cu el. Și beau așa la poștă? A, ziceți așa? Eu după meciul 4 nu mai de transoare de da, da. Nu mai pus mai. Da. Nu plec până în târg. E faul, tu nu o să întoarcă faza. Cine? Făcea cu el. Bine, în momentul nu mai merge. Are hârtia, că igienică. N-am luat. Care zgârie, nu? Aia de stic. Pe aia maro. Aia maro. Era șmirg, el de regulă e rușinat de pe țeapă. Până erau frunze aici, nu care. Ăla e rușinat de pe țeapă. Trebuie, dar asta e o principiu, dar dacă jucătorul tău execută și nu zice arbitrului, arbitrul n-are ce să facă, nu poate să oprească. Deci, jucătorul nu se zică poate să zică din vorbă, da, retragere, da. Rău. Și eu. Mă uit la spus. Stau la 3 metri de minge. Da, verbal poate, verbal poate. A fost faul mai devreme aici. Eu să întorc în faza. Da, dă pe regres, nu pe progres. Andrei, pui stângul și o dai lui Ianis, bă, băiatule!